Lucrurile acestea categoric pot fi legate și de acest moment unic în viața femeilor, dar răspunsul într-o mare măsură se poate aplica și bărbaților pe același interval de vârstă. Și aici am spus-o și cu alte ocazii și îmi face plăcere să o repet. Noi trebuie să deosebim durerile articulare net, clar, în două clase, traumatice și non-traumatice. Durerea traumatică e cea care te face să mergi la camera de gardă de ortopedie. M-am lovit, entorsă, luxație, fractură, contuzie, s-a întâmplat ceva. Întotdeauna traumatismul cere ortoped, că imobilizează în gips, că operează, că dă heparină, că dă local, că dă pastile, dar aia e de ortopedie. Se face imediat radiografie, eventual după aia ecografie și se stabilește un diagnostic traumatic. A doua clasă, la care de fapt se face referire în întrebarea de mai sus, este durerea non-traumatică. E o durere total non-traumatică, apărută progresiv sau eventual după un efort mai mare, dar nu traumatism. Și aici sunt foarte mulți care se duc la ortoped și se mai pune câteodată o întrebare, Doamne ferește, nu vreau să am tot respect pentru colegii mei, dar mai aud câteodată întrebarea asta și mă amuză, repet, cu tot respectul, nu așa, poate v-ați lovit și nu v-ați dat seama. Asta cu poate v-ați lovit sau nu v-ați dat seama e la limită. De obicei pacientul nu s-a lovit, n-a avut niciun fel de lovitură și totuși îl doare. Durerea non-traumatică este de obicei o durere degenerativă. Unde ar trebui să meargă pacientul? Ok, medicul de familie categoric, dar dacă nu ar fi medic de familie, are două opțiuni, reumatologie sau recuperare medicală. Reabilitare medicală după noua terminologie agreată de Ministerul Sănătății de anul. Dar prima opțiune e reumato. M-am lovit ortoped, nu m-am lovit, mă duc la reumatolog sau la recuperator. În zona aceasta de reumato se ridică 3 probleme, cel puțin. Prima, pe bună dreptate, poate e o boală reumatică la debut. Căutăm în sânge, să vedem dacă seropozitiv, seronegativ, facem investigații și putem stabili, n-are nicio boală reumatică, că reumatismul dă dureri articulare fără niciun traumatism. Da? Poliartrita reumatoidă, lupus, poliartrita anchilozană și așa mai departe. Aici procentul e mic, majoritatea nu se regăsesc în tabloul ăsta. În pasul al doilea, reumatologul poate să spună, domnule, este o degenerare a articulației. Foarte banal, cred, este gonartroză. Da? Cea gonartroză, adică artroza genunchiului, care este o artroză, pur și simplu. Sau artroza șoldului, se numește coxartroză. Sau periartrita scapulo-humerală, celebrul PSH, că nu înțeleg ce e PSH-ul ăsta de la nivelul umărului. Acestea sunt niște entități care, evident, pot fi diagnosticate și de ortoped, dar nu e neapărat treaba ortopedii, pot fi diagnosticate de reumatolog sau și de medicul de familie și sunt niște realități care, pe undeva, sunt absolut de neevitat dacă am trăit, nu știu, 100 sau 110 ani. Doar că ar trebui să apară foarte târziu și în grad foarte mic. Mai spuneam eu la un moment dat în prezentările mele că de fapt și obiectivul meu n-ar trebui să nu fie gonartroză deloc. Ar trebui să ai gonartroză de stadiu 1 la 90 de ani, nu de stadiu 4 la 50 de ani. E vorba când se instalează și cât de agresiv, cu degradare de cartilaj, cu osteofite și cu tot tabloul acesta. Ce influențează foarte mult? Influențează foarte mult sedentarismul sau, atenție, activitatea fizică exagerată. La un moment dat, la 50 de ani, un super sedentar cu un sportiv profesionist, de exemplu un rugbyist, poate să aibă același genunchi. Praf făcut. Unul că a stat și altul că l-a traumatizat, microtraumatisme, și nu doar microtraumatisme repetate. Și ajungi într-un punct non-traumatic să ai o durere care îți arată istoria ta.
Deci sedentarul și ultrasportivul se pot întâlni undeva în decada 5 sau 6 de viață în aceeași punct. Apropo de genunchi, exemplu era pe gonatoză, dar nu e singur. Mi-a venit mie mai ușor, dar exemplul acesta categoric poate fi mutat și la nivelul altei articulații. În momentul în care mai intervine și un exces ponderal, lucrurile se complică și mai mult. Și atunci, dacă sunt sedentar, am exces ponderal, dacă mă mai și încalț aiurea, dacă am și niște, Doamne ferește, n-am nimic și respect religie tuturor, dar dacă stau foarte mult în genunchi, să fac mătănii și stau fără pernuță, deci stau direct pe gresie sau pe piatră, care e un factor suplimentar de traumatizare, pot ajunge să am probleme semnificative la nivelul articulației.